Salut, Tauri! Voi face citirea pentru luna octombrie 2024. Voi face o cruce celtică dublă și până când, deci luna octombrie, pentru cei care aveți ascendentul, zodia și femeile chiar și luna plină în Taur. Este o cruce celtică dublă, nu este o etalare pe domenii de viață, deci este o etalare generală. La baza pachetului, o regină de monede. Vorbim de o femeie cu ascendent, zodie, lună plină în Capricorn. Dacă vorbim de această regină, este cea mai, să zicem, corectă regină, cea care ajută și oferă ajutorul, o femeie înțeleaptă, o femeie care este creativă, acumulează din creația ei. Avem aici un Uranus în fecioară, arată și schimbare, dar chakra care ne atrage atenția este o chakra celui de-al treilea ochi. Vorbim de un ochi situat în mijlocul frunții, este un lucru imaginar, da? Nu-l vedem la nimeni, dar el este legat de intuiție, de inteligență, de conexiunea cu mintea cosmică, de un nivel de conștiință și de armonie, de o comunicare mentală. Vorbim de o glandă pineală. Vorbim de conștiința noastră, de această culoare violet. Deci o regină la care voi puteți să beneficiați de ajutorul, de sprijinul ei. Urmăriți o împăcare, o înțelegere cu cineva, să cedați și voi, dar să cedeze și celălalt, astfel încât să ajungeți la armonie, la doiul de cupe, la Venus în rac. Venus în rac are preocupări mai mult legate de familie, de cămin, de trecut, de armonie. Este o arcană pozitivă, așa cum este și cealaltă, și avem tot al treilea ochi, chakra celui de-al treilea ochi, deci vorbim din nou de inteligență, de intuiție, o conexiune mentală, o comunicare mentală, un as de monede, vorbim de bani pe care puteți să-i primiți. Dar mare atenție că aveți aici în spate un paj de monede. Deci asul de monede arată bani pe care puteți să-i primiți, bani care vă dau posibilitatea să faceți investiții mai mari într-o casă, într-o mașină. Vorbim de toate zodiile de pământ, de Capricorn, Fecioară, Taur. Deci este și un aspect legat de voi, de tendința voastră de a acumula pentru a avea o stabilitate și de o chakră superioară, este chakra coroană, care are 1000 de petale, de la o culoare violet deschis până la alb. Ne dă o conectare cu sinele, cu conștiința interioară, sinele, spiritualitatea noastră. Este un portal către unitate, deci dă un aspect legat de înțelepciune interioară, viață, spiritualitate, un element mental prin care am putea spune apreciem viața atât a oamenilor cât și a animalelor și a plantelor.
dar avem și un paj de monede. Pajul de monede este cu o experiență mai redusă, dar și tentat de a intra în tot felul de afaceri. Și această tentație a voastră, deci primiți niște bani, dar tentația de a intra în niște afaceri poate să vă aducă o pierdere. Este vorba de Mercur în Fecioară. Ea este considerată un aspect benefic, dar și vă leagă de o ceacră principală, o ceacră care vă conectează la pământ, o ceacră care arată, în primul rând, asocierea cu pământul, cu securitatea, cu supraviețuirea, cu protecția. Deci, acestea ar fi în principal aspectele legate de arcanele de la sfârșitul pachetului. Voi face, așa cum am spus, o cruce celtică dublă, da? Deci, răspunsul la întrebare, cum va fi această lună pentru voi, ce evenimente se pot întâmpla și poate să vă aducă schimbări, cum începeți luna, primele zile din lună, trecutul, prezentul, viitorul, așa cum sunteți voi, pe urmă oricum le iau și le pun, mediul vostru, speranțe sau teamă, da, deci speranțe sau teamă, și finalul. Am scos două arcane, voi scoate și aici tot două arcane. Voi folosi celălalt tarot pentru a dubla această cruce celtică. Și iată, la baza pachetului avem eremitul, luna, deci sunt două arcane majore, vorbim de protecția pe care vreți să vă asigurați prin atitudinea voastră, aceea de a nu vă etala ideile, de a nu vorbi prea mult, de a vă păstra cumva într-un plan secundar, de nu a ieși în evidență, de a fi foarte greu vizibil, dar să vă protejați drumul. Ăsta este scopul vostru, acest eremit, acest punct de nou, arată o îmbinare a materiei, iubirii și spiritului și ajunge la umanitate, unde voi vă păstrați curajul, hotărârea, entuziasmul, curiozitatea, generozitatea, caritabili, echilibrați în relații, dar totuși câteodată abuz de putere, risipă de energie. Și această lună, am zice, voi sunteți în fața, deci chiar dacă sunteți un fel de eremiți, adică așa să vă protejați, să vă asigurați de securitatea voastră, aveți totuși această lună un drum pe care trebuie să mergeți. Este un drum plin de pericole, dacă îl observați, un lup, un câine, drumul vostru trebuie să treacă neapărat printre cele două turnuri, un rac nepăsător, deci ne gândim la bârfă, la minciună, la răutate, la capcane întinse. Deci, sfatul este încercați să vă protejați.
să observați și să acționați în consecință dacă sunteți obligați să mergeți pe acest drum. Un 18 vă duce tot la un 9, ceea ce am mai prezentat. Deci, materialitate, iubire, spiritualitate, îmbinate vă dă aspectul umanitar, curaj, hotărâre, entuziasm, generozitate, caritabil, echilibrați în relații, dar totuși abuz de putere, risipă de energie. Aceste numere, am mai spus, ele pot reprezenta și zile. Vorbim de octombrie, poate să fie ziua de 9, ziua de 18, sau puteți să vă duceți mai departe, nu cred că, adică poate să reprezinte și săptămâni, dar luni nu, că atunci se termină și anul. Deci, și o arcană care este răsturnată, care arată un aspect legat de o casă, de o locuință și de un prinț de spade care vrea neapărat să creeze probleme, să răstoarne o situație legată de această casă, o situație care deja este stabilă, să zicem, vrea să-și o aducă în avantajul lui, dar poate să creeze foarte multe probleme. Deci s-ar părea că voi vă confruntați, taurii, cu acest personaj, acest prinț de bâte, care poate fi vorba și de un bărbat cu ascendent zodie în săgetător, un bărbat care călătorește mult, un bărbat care poate să aducă și informații. Aici, legat de casa aceasta a taurii, cunoașteți o situație legată de niște înscrisuri falsificate și de un aspect ajuns în fața dreptății, în fața justiției. Deci acest lucru pentru voi este un pericol și totul este așa, cum am spus, această casă răsturnată arată o situație dificilă, ceva care vă creează și vouă probleme, dar îi creați și un prinț de bâte, poate să vă creeze aceste probleme. Adică să vă aducă cumva în vizorul justiției. Avem aici justiția, avem patru de cupe, ascundeți ceva și așteptați să primiți răsplata și o creativitate. Haideți să mergem mai departe, să punem cărțile și să vedem ce apare. Dar cert este că sunteți implicați în ceva. Le voi lua pe urmă, pe parcurs, pe fiecare, să le discutăm. Deci, să pun această arcană în poziție dreaptă, așa. Bun, deci să luăm prima, răspunsul la întrebarea voastră. Deci acesta este răspunsul la întrebarea voastră. Îl vedeți. Treiul de cupe și o arcană care arată cumpătare. Temperans, cumpătare. Vorbim de o distracție, o petrecere, o întâlnire unde puneți multe lucruri la cale. Este vorba de Mercur în Rac. Poate să fie o reuniune de familie, unde voi și sau poate să fie o reuniune care a avut loc în trecut, unde voi ați pus la cale anumite lucruri și v-ați distrat, ați cunoscut persoane noi, v-ați simțit bine și avem aici o ceacră a celui de-al treilea ochi. Deci este o ceacră situată în frunte, așa este considerat al treilea ochi situat în frunte, se leagă de glanda pineală și dă în primul rând inteligență,
rezistență, intuiție, conexiune cu mentalul, conexiune cu un mental universal, căutarea armoniei, dar și o comunicare mentală. Și toate acestea vin, vedeți, cu această explicare, cumpătarea. Cumpătarea este o arcană care arată în primul rând dorința de a echilibra forțele care intră în joc, de a le controla, de a le ține sub control. Vorbim de un număr 14. Poate să fie și o dată de 14 pentru voi, dar poate să fie și numărul 5. 1 plus 4 reprezintă 5. Dă uniune, echilibru, plăcerile vieții, transformare, modelează materia, mentalul, intelectualul, libertate, aventură. Poate să reprezinte și aceste lucruri pe care voi vi le doriți, fiindcă acest înger al cumpătării, el are contact cu mediul, cu pământul, cu natura, dar în primul rând vrea să echilibreze aceste forțe pentru a-și aduce în puterea lui o persoană sau a ajunge acolo unde își dorește. Acestea s-ar putea să fie aspectele legate în principal de voi. Ceea ce poate să intervină, iată, poate să intervină marele preot, vorbim de mentorul vostru, de conștiința voastră, care poate să vă dojenească sau să vă împiedice cumva să realizați ceea ce v-ați propus, este Venus în Taur, este un aspect foarte puternic al acestui mentor, al conștiinței voastre și din nou avem un număr de 5 pe care l-am discutat și am spus clar că poate să arate echilibrul, plăcerile vieții, ale materiei, mental, intelectual, aventură, transformarea materiei, dar și o chakră care este chakra gâtului, o ceacră legată de glanda tiroidă, o ceacră care poate să dea un echilibru sănătății, o ceacră care dă vitalitate, dar și creativitate, gânduri, o ceacră care face legătura între partea inferioară și partea superioară, deci ce leagă nu, deci materia. Vorbim de pământ, de apă, de foc, de eter. Este lotusul cu 16 petale de culoare albastră. Deci acestea ar fi aspectele care vă îndreaptă până la urmă spre dorința de fericire, de soarele care să vă aducă fericire, începuturi noi. Vorbim de un 1, abundență, iubire, căldură sufletească. 1 reprezintă începutul, reprezintă putere, perfecțiune, dar și războinicul. Este o cifră masculină, individualistul, independentul, dă vitalitate, autoafirmare, stăpânul materiei. Vorbim de stăpânul materiei. Și întotdeauna când este acest soare, sfatul este păstrați-l în sanctuarul inimii voastre. Următoarele primele zile din octombrie, da, deci vorbim de primele zile din octombrie, aveți treiul de bâte, o arcană pozitivă și regele de cupe.
Vorbim de o inițiativă pe care o aveți, o inițiativă care să vă ajute să dezvoltați o afacere, să crească o afacere. Vorbim de soarele în berbec, care este în exaltare. Dă un aspect foarte benefic acest 3 de bâte, o activitate de comunicare, de comerț, de transport, care să vă aducă veniturile pe care vi le doriți. Și acest rege de cupe care arată în primul rând un bărbat cu ascendent zodie în scorpion, care își arată sentimentele, sensibilitatea, romantismul, creativitatea, dar și dorința de a vă arăta bunăvoință. Trebuie să-i câștigați totuși această bunăvoință, dar trebuie să fiți atenți să nu-l răniți, fiindcă acest rege rănit s-ar putea să se răzbune. Deci, cu alte cuvinte, începeți luna foarte bine, cu resurse din plin, cu acest 3 de bute care arată o resursă care se dezvoltă, expandează, crește, dar totuși aveți nevoie de bunăvoința acestui rege pentru a ajunge acolo unde vă doriți. Trecutul pentru voi este forța, puterea, da, forța, puterea și vorbim de un prinț de cupe, un bărbat cu ascendent zodie în pești. Deci, soarele în leu este în domiciliu, arată puterea, forța voastră interioară, intuiția voastră, sentimentele voastre, mentalul, gândirea voastră, tot ce vine din interiorul vostru puteți să folosiți pentru a îmblânzi acest leu. O situație dificilă, o persoană dificilă. Și aveți aici un număr 8, care este un număr karmic. Acest 8 îl vedeți și deasupra capului femeii, care arată infinitul. Plățile pot fi pentru aspecte karmice actuale sau mai vechi. Este o luptă dintre materie și spirit. Asumarea responsabilităților, încredere, loialitate, perseverență, spirit justițiar, impulsivitate, autoritate, dictatorial, superficialitate. Acesta este aspectul legat de acest 8 și avem o chakră care este chakra plexului solar, care ne arată, locul ei este plasat în zona abdomenului, ea distribuie energia prin digestie, nu dă energie, încredere, încrederea, respectul de sine, energie, vitalitate, autocontrolul emoțiilor, echilibrul, încrederea în noi. Este vorba de un lotus cu 10 petale de culoare galben-portocaliu care ne duce cu gândul la elementul foc. Este asociat elementului foc și asumarea responsabilității. Ceea ce voi ați făcut în trecut, v-ați asumat această responsabilitate de a ține sub control, prin forța voastră interioară, o situație dificilă. Și totuși acest bărbat cu ascendent zodie în pești poate să aducă un dezechilibru, fiindcă el este un călător și este un fel de curtezan, o persoană care cheltuie foarte mulți bani, o persoană care are nevoie de foarte mulți bani, o persoană care își creează o atmosferă plăcută, agreabilă, nu ține niciodată cont de banii pe care îi cheltuie. Și ceea ce reprezintă prezentul pentru voi este generozitatea și roata norocului. Poate că prin această generozitate voi urmăriți să obțineți ceva, să aveți noroc și să ajungeți la ceea ce vă doriți voi. Poate să reprezinte acest aspectul. Deci, generozitate, dăruire, oferiți cuiva câțiva bănuți sau oferiți o șansă să se împlinească, să se realizeze din punct de vedere profesional.
Este un aspect pe Taur, luna în Taur, care aduce emoții, creativitate, preocupați de stabilitatea voastră, de acumulare, în primul rând, acest 6 de monede și o ceacră care este ceacra inimii, ne dă acel aspect legat de lumină. Ea este situată această ceacră în zona pieptului, echilibrul emoțiilor, al relațiilor, o viață armonioasă, cu iubire, compasiune, empatie, echilibru emoțional. Este vorba de lotusul cu 12 petale verde. Aduce pace, iubire, bucurie, înțelepciune, speranță, curaj, compasiune, inteligență, puritate, unitate, iertare, lumină, un simbol al creșterii, al luminii, al regenerării, al vindecării. Roata norocului, un număr de 10. 10 reprezintă, poate să reprezinte și data de 10, dar puteți să vă așteptați să reprezinte și 1. Adică vreți să fiți primii în prezent, vreți să aveți un început, să arătați putere, perfecțiune, să fiți războinicul, să aveți începutul, originea, masculinul, individualul, independența, vitalitatea, autoafirmarea, este aspectul care stăpânește materia. Această roată a norocului privind acest 10, care este un 1. Sau data de 10, sau data de 1. Deci, gândiți-vă la aceste date unde voi vă doriți să aveți noroc și să primiți această abilitate pentru voi, chiar dacă voi arătați generozitate sau vă doriți să primiți din partea cuiva generozitatea. Întotdeauna știți că acest Sfinx poate să rotească această roată în favoarea voastră sau nu. Niciodată nu vom ști dacă acest noroc vine spre noi sau nu. Deci este bine să-l apropiem prin a dori ce este posibil, ce este adevărat, ce este drept, ce este corect, să fim perseverenți în această atitudine, să ne ascundem scopurile și vom primi cheia puterii, ceea ce ne dorim. Viitorul pentru voi, un prinț de spade, da? Un războinic, o persoană foarte dură, o persoană care este capabilă să aducă duritate în ceea ce vă privește pe voi, adică să vă rănească, să vă creeze o problemă. Și un rege de spade nu vine singur, vine cu acest rege de spade care reprezintă sau voi vreți să fiți foarte apriți în relația cu un rege de spade. Este vorba de o acțiune pentru vărsător, o acțiune foarte rapidă, deci poate să fie și un bărbat și acesta este tot la fel cu ascendent zodie în vărsător. Deci gândiți-vă la o persoană care vrea să impună, o persoană care este foarte mentală, foarte rece și are ideile ei și, cum să spun, este o persoană care își permite să vă arate aspectele legale, să dea niște concluzii. Ceacra noastră este ceacra inimii, situată în centrul pieptului, da, care ne dă echilibrul dintre emoții și relații. Este o zonă a vitalității, a armoniei, a compasiunii, a empatiei, a echilibrului. Este vorba de lotusul cu 12 petale, un lotus verde, care aduce pace, iubire, bucurie, înțelepciune, speranță, curaj, compasiune,
inteligență, puritate, unitate, regenerare, un simbol al creșterii. Acesta este prințul de spade. Acum să vedem de ce este reprezintă viitorul. Ceea ce, așa cum sunteți voi, aspectul este legat de o casă. Sunteți interesați de această casă. Aveți Venus în berbec. Acțiunile voastre sunt sentimentale, sunt legate de o dorința voastră de a închiria, de a obține o casă, de a, poate că sunteți fixați pe o anumită casă și aveți aici o chakră care este chakra gâtului, deci vorbim de o chakră care face legătura dintre partea inferioară a materiei și partea superioară. Elementul ei este eterul, o chakră care este legată de comunicare, de exprimare, de creativitate, de echilibru, de sănătate, fiindcă vorbim de glanda tiroidă, de asumarea responsabilităților și de o legătură dintre materie și partea superioară care reprezintă mentalul. Un 9 de bâte arată blocajele pe care le aveți pentru a ajunge la ceea ce v-ați propus voi, această casă. Sunt foarte multe blocaje, blocaje care vă dau probleme, dar puteți să scăpați de aceste blocaje dacă vă ascundeți scopurile. Și mediul care vă înconjoară, o regină de bâte, vorbim de o femeie cu ascendent, zodie, lună plină, în leu. O femeie care își arată dorința să vă ajute, să vă protejeze dacă sunteți bărbați, dacă sunteți femei, din contră, este o rivală. Este o femeie care își dorește dreptatea după cum și-o vede ea, după cum vede ea această dreptate, iar voi aveți aici un 2 de bâte, o așteptare lungă până când această femeie să vă dea un răspuns legat de această dreptate pe care ea consideră că poate să vă ajute. Este o arcană care nu e nici pozitivă, nici negativă. O acțiune în berbec. Deci am zice Marte în berbec, deci acțiunile voastre au fost cândva făcute, și acum așteptați răspunsul. Aveți o chakră a celui de-al treilea ochi. O chakră care este situată în mijlocul frunții, este legată de glanda pineală, este o chakră care reprezintă inteligență, intuiție, conexiunea cu mintea cosmică, un nivel superior al conștiinței, armoniei, o comunicare mentală. Speranțele voastre sau teama voastră, speranța voastră este la acest prinț de monede. Vorbim de un bărbat cu ascendent zodie în fecioară. Un bărbat care călătorește foarte mult, realizează venituri prin munca lui, prin ceea ce face el. Și aveți aici aspectele Saturn în Capricorn. Dă acest aspect de lecții pe care le învățați legate în primul rând de munca voastră, de acumulare. Aveți o chakră a inimii, o chakră care este situată în mijlocul pieptului, o chakră care arată vitalitate, armonie, iubire, o echilibrare între emoții și relații, empatie, echilibru emoțional, pace, iubire, bucurie, înțelepciune, speranță, curaj, compasiune, inteligență, puritate, iertare și lumină este această chakră a inimii. Voi sunteți în fața unei alegeri. Sperați să aveți o alegere de făcut. O alegere care poate fi legată de iubire,
o alegere care este cu acest șase îndrăgostiții, arată faptul că această alegere trebuie să o faceți, nu puteți să o amânați. Voi sperați să beneficiați de acest sprijin al unui prinț de monede care să vă ajute să echilibrați această energie, da, legată de relații și de emoții, dar este bine să vă gândiți în primul rând la un lanț de flori, un lanț de fier, la viciu și la virtute. Întotdeauna lanțul de fier durează mai puțin în timp decât un lanț de flori. Șasele nostru reprezintă noroc, echilibru, armonie, tact, reprezintă un aspect dual între bine și rău. Este 2 ori 3. O alegere. Un liber arbitru, ceea ce și aveți de făcut o alegere. Speranța este să faceți o alegere bună, să vă folosiți diplomația, să fiți generoși, protectori, dar și o insatisfacție poate să arate intoleranță, vinovăție. Aspectele legate de răspunsurile finale, unde am spus că am scos tot la fel două arcane, la fel cum am scos și la ceilalți, acestea sunt un 8 de monede, un 2 de spade, o renaștere, o judecată și un 8 de băte. Deci ne gândim în primul rând la o contestare. Răspunsul final va fi o contestare, cineva vă contestă munca voastră, fiindcă aici optul de monede arată foarte multă muncă, dar soarele în fecioară arată organizare, muncă, o muncă eficientă, dar nu neapărat o avere fără limite. Chakra noastră este legată de plexul solar. Deci vorbim de o ceacră situată în zona abdomenului care este legată de digestie. Această deci de digestie care ne asigură o sursă de încredere, respectul de sine, energie, vitalitate, autocontrolul emoțiilor. Culoarea este un galben portocaliu. Acest lotus arată energia, asumarea responsabilității. Deci, acest 8 de monede, așa cum am spus întotdeauna, nu puteți să le schimbați părerea celor care vă contestă munca voastră. Și aveți aici un 2 de spade care arată faptul că trebuie să faceți o alegere, dar va fi o alegere imposibil de făcut, fiindcă sunteți în fața unei situații dificile, între două drumuri identice. Veți prefera să așteptați să intervină divinitatea, să se întâmple ceva și nu veți face această alegere. De altfel, nici nu sunteți chiar obligați să faceți această alegere. În ceea ce privește judecata, vă trebuie să vă așteptați la o schimbare. Este o arcană pozitivă. Arată Pluto. Pluto, aflându-se în Capricorn, el arată într-adevăr o schimbare, el aduce schimbări. Trebuie să fie o schimbare pe care și voi o gândiți și o așteptați. Adică nu este ceva surpriză, este ceva bine gândit, bine analizat. Știți în ce situație sunteți și vă cunoașteți poziția pe care o aveți. Și vreți să vă apropiați de poziția în care ar trebui să fiți când îngerul va suna din trompetă.
Numărul 2, care îl avem, fiindcă 20 poate să reprezinte data de 20, dar poate să reprezinte și 2-ul, așa ca număr, din punct de vedere numerologic. Da, deci îl vedem ca pe un număr feminin, aduce mister, o situație în care vă puteți folosi intuiția, secrete, emoții, emoțiile care pot fi necontrolate, atașament față de materie, slăbiciune, emoții, schimbare, transformare. Deci schimbări și transformări, colaborare, tact, diplomație. Și chakra care o avem este o chakra superioară, este chakra coroanei, coroană, este o chakra situată în centrul capului, a celor 1000 de petale, lotusul cu 1000 de petale. Are o culoare violet, cum să spun, da, violet deschis până la alb. Ea arată cunoașterea de sine, o cunoaștere a sinelui interior, a conștiinței interioare, a spiritualității. Elementul este legarea de mental, de gândire. Glanda este hipofiză. Este un moment în care poate apreciați viața, oamenii, animalele și plantele. Și comunicați acest lucru. Un 8 de bâte arată că voi veți comunica această schimbare pe care voi o veți hotărâ pentru a vă simți mai bine. Acesta este finalul. Deci voi o să aveți această muncă, aveți contestări, dar totuși voi veți lua o decizie și această hotărâre pe care o luați să schimbați ceva este luată în urma unei analize, a unei gândiri. Aceasta a fost citirea pentru voi. Eu vă doresc numai bine, vă mulțumesc pentru timpul acordat și nu uitați, dacă vă regăsiți în aceste citiri, puteți să ajutați canalul să se dezvolte, dând un like, abonându-vă, transmițând mai departe. Nu vă costă nimic și vă mulțumesc!